Ce frumos a fost. Da, foarte frumos. Ok, o să demolăm casa acum. Ce? Da. Dar o să facem una mai frumoasă. Ok. Ce? O să aveți mult mai multe plușuri și mult mai mult loc. Ok. Bun, dar trebuie să avem cutii multe. Da, avem. O să folosim toate cutiile. Așa că haideți la lucru. Ok, și ultima. Gata, am luat tot ce ne trebuie. Bun. Acum putem pleca. Ce? Da, mulțumim. Ok. Mulțumim, da. Bun, ne asigurăm că nu am uitat nimica. Bun, ieșim. Bun, da, din păcate, casa la gunoi sau din fericire, a dispărut. Da, după cum vedeți, a dispărut. Dar o vom reface. O vom pune aici. În partea a treia eu o să filmez cum o să reconstruim toată casa. Da, acum o să vă arăt cum este și o să urmeze și partea a treia. Stați cu ochii pe Pisilix. Cei care sunteți noi, Pisilix este contul meu. Da. Gata. Bun. Vom șterge tot. Vă aștept în partea a treia. Pa! Pa!